Da, tot despre evenimentul ăla de care am zis și în videoclipul anterior, 20/12/2020, DPD. Parbrizul făcut praf de către un fazan. Dacă împing de el, se vede că este moale aici, deci ăsta este în afară. Nu puteam să mai conduc, nu puteam să mai fac nimica. No, ce să zic, tot rău spre bine și așa uram cursa asta. Te mergeam acum. M-a salvat fazanul, săracu.